Salut, sunt Liviu Gruia, director comercial Yara pentru România și Republica Moldova. Compania Yara este cunoscută la nivel mondial ca având activitatea principală producția de îngrășăminte chimice. Prin investițiile realizate în companie, am încercat să ridicăm mereu rentabilitatea fermei. Pentru a putea oferi această rentabilitate, Yara a investit în sistemele digitale de monitorizare a culturilor, precum și diagnoză exactă. Toate acestea pentru ca îngrășămintele să fie aplicate la culturile agricole și horticole într-un mod cât mai eficient, pentru a combate carențele la plante, precum și pentru a recomanda produse dedicate pentru cultura dumneavoastră. În continuare, doresc să enumăr uneltele digitale puse la dispoziția cultivatorilor. Yara Check IT este aplicația care poate fi utilizată pe telefonul mobil direct în câmp sau la birou. Aplicația pune la dispoziție imagini cu carențe de macro sau microelemente pentru 25 de culturi agricole sau horticole. Imaginile sunt foarte detaliate și vă pot ajuta să determinați în câteva minute carența elementului de care suferă planta dumneavoastră. Pentru fiecare carență, în cadrul aplicației sunt menționate și posibile cauze ce au determinat-o. Pentru a corecta problema de carență, Yara vă va face și recomandarea de produse ce pot fi utilizate și, desigur, puteți contacta un reprezentant local pentru mai multe sfaturi. Yara Tank Mix IT este o altă aplicație care poate fi utilizată atât pe telefonul mobil cât și pe calculator. Atunci când doriți să reduceți timpul de lucru în câmp, este necesar să amestecați mai multe substanțe pentru tratamentele la cultura respectivă. Însă, recomandările tuturor producătorilor vă îndrumă să faceți un test de compatibilitate. De mai bine de 30 de ani, Yara a realizat în laboratoarele sale din Marea Britanie teste pentru compatibilitate fizică între un produs Yara Vita fertilizant foliar amestecat cu diferite produse de protecție a plantelor. Întreaga bază de date este pusă la dispoziția fermierilor din întreaga lume, astfel puteți afla din birou dacă amestecul ce urmează să îl faceți este compatibil și poate fi aplicat în siguranță. În cazul în care în aplicație nu se regăsește amestecul pe care doriți să îl faceți, puteți imediat face o cerere prin mail către laborator și în 24-48 de ore primiți răspunsul dacă amestecul este compatibil fizic. Luând în considerare noile cerințe de protejare a mediului și responsabilității de utilizare rațională a îngrășămintelor chimice, Yara, prin recomandările tehnologice pe care le face astăzi prin aplicarea de îngrășăminte complexe plus microelemente, a dorit să dezvolte și aplicarea cât mai rațională a azotului. Astfel, investiția Yara în digital farming este astăzi prezentă prin aplicația AdFarm. Misiunea AdFarm este să facă agricultura de precizie accesibilă fiecărui fermier. AdFarm este aplicația cu o interfață intuitivă, ușor de lucrat cu ea, atât pe mobil cât și pe calculator. Utilizarea capturilor de imagine din satelit a permis astăzi să devenim cât mai preciși în recomandările noastre de aplicare a azotului la diferite culturi. Realizarea de hărți a solelor, unde urmează a se aplica produsele pe bază de azot, este generată de aplicație și poate fi utilizată imediat în calculatorul tractorului, care este în legătură cu o mașină electronică de aplicat îngrășăminte în sistem variabil. Prin interpretarea automată a imaginilor din satelit, programul AdFarm vă pune la dispoziție recomandări de aplicare a unei anumite cantități de substanță activă azot și, desigur, a unui anumit produs comercial. Aplicația este în dezvoltare continuă și va permite utilizatorilor să dețină cât mai multe informații despre ce se întâmplă în câmp, urmărind evoluția culturilor pe toată perioada de vegetație. Astăzi, prezența online face accesul rapid la cerere și ofertă. Prin serviciul digital Yara RFQ, fermierii pot să intre în contact cu distribuitorii autorizați și echipa Yara în orice moment. Accesând site-ul companiei www.yara.ro puteți afla detalii despre aplicațiile menționate, despre calculatorul de rentabilitate a fertilizanților foliari Yara Vita, cât și despre departamentul Yara Digital România, AgroOffice, ce poate oferi mai multe detalii pentru software cu aplicare locală. Misiunea Yara este aceea de a hrăni în mod responsabil întreaga lume, precum și de a proteja planeta, asigurându-ne că fermele sunt rentabile în continuare. Am preluat aceste valori în mod responsabil și lucrăm zilnic să le facem reale. Vă mulțumesc și vă așteptăm să accesați aplicațiile Yara.